Salutare tuturor și bine v-ați la primul episod de Minecraft, cum ar veni, e Skywars. Da, e Skywars pe Android. Știați, da. N-am avut de să filmez și eu Skywars, că na, e Skywars. A, da, aici ne spawnează prima dată. Da, și... E ce gură are ăsta. Uite ce gură are ăsta. Hello. Pe vreme nu mă spawnează nimeni. Nimeni. Da, nimeni. Bale. Bă, ce lume. Bă, într-un fel e mișto lumea asta. Ce să vă spun, eu am un canal de YouTube. Stefan? Și uite, Păi nu vezi. fonul mami. Și na, filmez cu Mobizen, cel mai cunoscut ăsta, se filma pe Android. Wow. Bă, ce am găsit aici, topor de diamant. Bă, că ăsta e Skywars, nu e joc. E Skywars. Da, și uite, ăsta nu Skywars. Bă, da. Bă, what? M-a omorât. Ce mă strigase? Adul pe... Da, hai să intrăm iar în Skywars. Nu știu ce a fost chestia. A, da, iar suntem în avion. Iupi! Da, ia uite. Se vede aripili. Și vine aici pe ăsta lângă mine, mă. Bă, stop. Ce în camera asta? Bă, ce? Baie. What the fuck? Aici, nu știu. Și astea sunt bagajele. Haide. Unde? Mă, Rămil! Da, de-al meu. Și stai, da? Ascultă. Reveri. what the f... Deci nu pot, mă las de Skywars. Cum se poate mă așa ceva? Bă, eu mă las de Skywars, Reverite deci... cu alunul. Unde ești, firiala la că te spionez? Reverite. Deci nu, mă las de Skywars. Uite, cred că ăsta e. Bă, da, ăsta e. Pe firiale, că ești full diamond. Dar n-are sabie, am sabie de diamant. Altra... Nu, uite, cred că ăsta e. Nu, ăsta. Pun pauză, pa. Și cam asta a fost primul episod de Skywars. Nu știu dacă v-a plăcut, dacă v-a plăcut. Vă rog să vă abonați, subscribe, comentarii și like-uri. Eu v-am salutat, ne vedem data viitoare, pa, pa! Te uiți?